Vă salut, prieteni! 20 august 2024. După cum știți, în filmulețul trecut, săptămâna trecută, am făcut un filmuleț la un stup aici care nu avea matcă. Am comandat o matcă de la colegele de la Prisaca Bucovinei. Le mulțumim frumos pentru că ne-au ajutat și încercăm să vedem cum se comportă. Să o băgăm în stup să vedem cum se comportă. Aici avem niște instrucțiuni de folosire. Cum se bagă matca, cum se lasă, cum... Nu mai citesc acum că am mai citit. Știu cam despre ce e vorba. O să trebuiască să mai verificăm o dată în interior, să vedem să nu fie apărut matca bătrână sau matca care a dispărut. O să dăm asta un pic la umbră, ca să nu stea în soare până mai verificăm noi o dată. Ridicăm capacul. Să fixez un pic așa să se vadă mai bine. Sper să se vadă. Este un roi pe 4 rame. Acum sperăm să mâncăm miere la anul din el. Sper să nu fie prea târziu. Să aibă timp să se dezvolte cât de cât ca să treacă peste iarnă. Aici avem pe diafragmă, stau albinuțele. Uitați ce frumos stau aici liniștite. Vreau să mai verific o dată ca să fiu eu sigur, ca să nu... Că dacă a apărut matca bătrână, asta nu-și mai are rostul. Să ridicăm o ramă. O să încerc să mă uit după ou, să vedem dacă este. Da, nu văd nimica. Păstură, miere. Doar așteaptă matca ca să poată și el sărăcuțul să se dezvolte, că s-o chinuit rău. Tot au plecat măci, au plecat și nu s-au mai întors. Au plecat la împerechere și nu, de vreo 3 ori. Și-au făcut matcă și nu reușit să împerecheze ca să vină înapoi să poată să se dezvolte. Pe rama asta nu avem nimica, nici ou, nici puiet, nimic. Mai scoatem o ramă. Uitați, ele și-au făcut niște căpăcele aici. Ele așteaptă, îs dornice de matcă. Uitați dacă se vede. Partea asta la altă la fel. Dacă îl mai lăsam un pic, o săptămână, cred că se bezmeticea. Începe albina să ouă și nu mai ai ce să faci cu el, trebuie să-l desființezi. Așa, sperăm să-l salvăm. Nici pe asta nu avem nimica. Sperăm să-l salvăm și să ne dea niște miere la anul, că e păcat de el. M-am chinuit un pic cu el. Cam puțin albină, cred că e pe afară multă. Dar nici aici nu avem nimica. Aici, nici aici, doar miere. Ele și consumă haotic, când nu au matcă, consumă foarte mult miere, uitați. Rama asta are un pic de coroniță aici sus, în rest e goală și un pic de păstură. Punem la loc. Mai scoatem ultima ramă. Mai este albină pe fund, pe acolo, se mișcă pe acolo. La fel. Nici vorbă de matcă în el. Da.
Nu este nimic. O să încercăm să le punem înapoi. Așa. Asta e matca. E marcată cu verde. Sper să vadă. O să trebuiască să eliberez albinele astea de aici, albinele însoțitoare. Sper să reușesc. Și să nu... Așa, hai du-te. Când o băgăm într-un roi, ea trebuie să fie singură. Hai, fugi. Nu trebuie să fie însoțită de alte albine, că... Hai, ieși afară și tu. Fugi. Cred că astea din stup deja eu simțit mirosul și văd că îi dau târcoale pe aici. Hai că mai avem una de eliberat, o albină însoțitoare. Albină doică. Fără albina doică matca nu se poate hrăni singură. Haide că mai este una. E foarte greu de... Mi-e frică nici să nu o rănesc. Hai. Atât. Am reușit. Acum, dacă observați, a rămas singură. Așa. Trebuie să iau, pur și simplu, o să trebuiască să o băgăm între rame aici. Ele o să ia să vedem un pic, să facem un pic de probă dacă albinele o să-i simtă miros, uitați. Cum năvălesc pe ea, sărăcuțele de ele. Sunt foarte dornice. Ele deja i-au simțit miros. Uitați-vă. Probabil acum dacă n-ar fi în cutii, vor ucide, nu știu ce se întâmplă, dar uitați cum tăbăresc pe ea. Deja i-au simțit mirosul și nu știu care-i treaba, ce... Par liniștite, adică de obicei să strângeau grămadă, încercau să intre disperate, dar văd că acum vor să o hrănească. Uitați. Ce mulți s-au strâns. Vedem. O băgăm între rame și o să văd ce... O să verific peste câteva zile să văd ce... Peste o zi, mâine seara o să ridic capacul din nou. Uitați. Uitați câte albine s-au strâns aici lângă ea. Uitați. Eu simțit mirosul feromonii și probabil vor să o elibereze, după părerea mea. Repede, cât mai repede vor să o elibereze. Dar e riscant, nu pot acum, că nu știu ce au de gând. Pot să o omoare sau trebuie doar să o las să obișnuiască cu mirosul. Uitați. O să-i bag aici un bețișor de chibrit, să văd dacă sper să intre. Trebuia o scobitoare, dar... hai că intră și bățul ăsta de chibrit. Bag un băț de chibrit aici. Și cum e așa, o pun între rame. Stați, mă uit odată la ea să văd dacă e ok. Ele vor să o hrănească după câte văd eu. Încearcă să o hrănească. Uitați. Părerea mea că sunt un pic disperate după ea. Uitați.
Da. O luăm, o punem aici. O băgăm întâi rame aici. Să apropii un pic astea. Așa. Așa.